ziua și bine v-am găsit! În minutele care urmează vă voi prezenta rama foto digitală Parrot Photo Viewer 7. Rama digitală este succesorul dispozitivului de 3,5 inch al aceleași companii, care a fost lansat pe piață la începutul acestui an și care redă numai 120 de imagini. Senzorii pe care îi include noul model pot menține afișarea normală a fotografiilor, indiferent de poziția în care este așezată rama. Interfața cuprinde 3 butoane pentru personalizarea slideshow-urilor. Pentru încărcarea imaginilor este necesară selectarea opțiunii Photo Viewer 7 din calculator, telefon sau cameră, alegerea fotografiei dorite și transmiterea acesteia către rama foto digitală prin intermediul conexiunii de Bluetooth. Rama digitală Photo Viewer 7 cântărește 482 de grame, are dimensiuni de 8,75 x 7 pe 1 inch, display de 262.000 de culori și memorie internă de 128 de megabiți. Rama foto digitală suportă imagini în formate portrait și landscape la dimensiuni între 700 kg și 7 MB și permite profiluri Bluetooth VIP, OOP și FTP. Designul ramei foto digitale este variat. Aceasta poate fi îmbrăcată fie în piele fină sau alt material elegant, fiind astfel ușor de adaptat oricărui interior. Aceasta a fost rama foto digitală Parrot Photo Viewer 7. Noi ne revedem data viitoare!